Bine ați venit, my lords! Mă tem însă că ducele de Gloucester nu poate să vorbească. Stați! Iată, vine marele Catesby, servitorul lui. Catesby, ce spune? My lord, vă roagă să nu vă supărați, dar să veniți să-l vedeți în altă zi. Mâine sau mai bine săptămâna viitoare. Se roagă, cu doi prelați alături și nu se poate smulge pentru cele lumești din sfânta adorare. Întoarce-te, bunule Catesby, la stăpânul tău. Spune că eu, cetățenii și primarul Londrei suntem aici să-i cerem sfatul și că e vorba de nimic mai prejos decât binele public. Să-i transmit mesajul. Da, my lords. Prințul acesta nu e ca vechiul Edward. Nu zace tăvălindu-se în plăceri, ci în genunchi, în sfântă rugăciune. Nu pierde vremea cu un câr de curtezane, ci doi duhovnici deodată îl spovedesc. Nu moțăie ca să-și îngrașe trupul, ci sufletul îl tânjește să-și îl îmbogățească. Bine ar fi fost de Anglia să aibă așa un rege. De-ar vrea numai să-și ia asupra lui povara. Tare mă tem însă că nu-l putem convinge. Doamne ajută ca alteța sa să ne refuze! Să nu ne refuze! Ba, mă cam tem că o va face. Oi! Cum e, Catesby? Ce spune stăpânul? My lord, alteța sa se întreabă. În ce scop v-ați strâns aici cu asemenea mulțime ca să-i vorbiți? Fără ca el să fi știut ceva de asta înainte. Se teme că ați vrea să-i faceți rău. Mă întristează că vărul meu ar putea crede că pot să mă gândesc să-i fac vreun rău. Să fie fără grijă. Avem doar gânduri bune pentru el. Du-te, te rog, și spune. N-am dus. Când sfinții și oamenii ducernici sunt în rugăciune, e greu să-i dezlipești. Atâta râvnă are în ea măritul duce. Iată! Priviți, cu cartea sfântă în mână, podoaba cea curată a omului preacuvios. Vestit Plantagenet, prea bunul nostru prinț, pleacă-ți urechea cu bunăvoință la cererile noastre și iartă-ne când întrerupem din râvna creștinească. My lords, nu e nevoie să-mi cereți scuze. Mai mult, eu sunt cel care ar trebui să vă ceară iertare, căci cufundat în a-L sluji pe Domnul uitasem de prieteni. Dar spuneți-mi ce vreți. Doar ceea ce cred eu plăcut e Domnului și cetățenilor acestei insule fără stăpâni. Poate am făcut ceva ce v-a jignit și ați venit să-mi cereți socoteală. Da, ați făcut, my lord. Fiți buni deci și vă îndreptați greșeala la rugămintea noastră. Cum altfel aș putea de nu să mă numesc creștin? Aflați atunci că vina dumneavoastră e că abandonați mărețul tron și sceptrul oficiului suprem, averea și datoria moștenită prin naștere, prin gloria casei dumneavoastră, în mâinile unui vlăstar corupt,
atins de putreziciune. Venim deci ca să vă trezim, alteță, spre binele acestei biete țări, care cere să fie condusă de brațe viguroase, iar chipul ei să nu mai fie pângărit de o ramură coruptă, în timp ce cea adevărată e sufocată de buruieni. Și pentru asta vă cerem aici, în mod solemn, să luați asupra voastră guvernarea. Nu ca protector, regent sau înlocuitor, nu ca slujbaș pentru câștigul altcuiva, ci prin succesiune pe linie de sânge, prin dreptul vostru din naștere la coroană. Pentru aceasta, în consens cu cetățenii care vă sunt prieteni și vă iubesc nespus, și la îndemnul lor venim aici să vă convingem. Nici nu știu dacă să plec fără să spun o vorbă sau să vă răspund în vorbe atât de aspre precum meritați. Dacă nu aș răspunde, s-ar putea crede că din ambiție consimt să port jugul de aur al suveranității pe care vreți să mi-l impuneți cu atâta zor. Iar dacă dimpotrivă v-aș reproșa iubirea pentru mine, i-aș jigni tocmai pe cei care mă iubesc. Așa că, pentru a vorbi, ca să o evit pe prima și ca vorbind să nu atrag a doua variantă, vă dau acest răspuns. Iubirea voastră pentru mine e demnă de recunoștință. Dar pentru ce-mi cereți, nu sunt demn. Și dacă drumul spre coroana, care îmi revine prin naștere, ar fi liber și obstacolele ar fi îndepărtate, atât de simple și de nepretențioase sunt darurile mele de la natură, atât de mari defectele, încât mai bine m-aș ascunde decât să caut, să mă avânt spre gloria puterii care m-ar sufoca. Dar slavă Domnului, de mine nu-i nevoie. Pomul coroanei ne-a dat 2 poame, care cu timpul se vor coace de la sine și vor conduce în pace această țară. Lui să-i dați ce vreți să-mi dați mie și să ferească Domnul să mă gândesc să iau ce nu-i al meu. My Lord, e foarte frumos din partea dumneavoastră că gândiți așa, dar, din punct de vedere legal, toate detaliile au fost luate în considerare. Spuneți că Edward este fiul lui Edward care a fost rege? Așa spunem și noi. Dar nu și al soției, căci trebuia să se căsătorească cu o alta, iar mama dumneavoastră poate depune mărturie pentru asta. Regele Edward era logodit cu Bona, sora regelui din Franța. Dar o femeie trecută de a doua tinerețe, deja mama a mulți copii, o văduvă a cărei frumusețe era deja o amintire, chiar și așa, în după amiaza zilelor ei bune, a reușit să se ducă și să-l atragă pe regele Edward în odioasă bigamie prin această legătură. Și în patul ilicit l-au conceput pe Edward, căruia de rușine și din politețe îi spunem prinț. Și vorbe mult mai amare aș putea rosti, dar nevrând să aduc vreun rău cuiva încă în viață, mă abțin. Deci, my lord, acceptați coroana. Dacă nu pentru binele acestei țări, măcar ca să îndreptați greșeala, smulgând din mâini corupte ceea ce vă aparține de drept. Da, maestate, haideți, vă rugăm! Nu refuzați, mărite lord, iubirea pe care cetățenii vă oferă. Faceți-ne fericiți, my lord! Cu toții vă imploră. Vai! Vai! Cum vreți să mă încărcați cu atâtea griji? Nu sunt făcut pentru o funcție atât de înaltă. Vă rog din suflet să nu vă supărați, dar nu pot să accept. Și dacă refuzați,
frică sau iubire să-l detronați pe fiul fratele dumneavoastră, chiar dacă acceptați sau nu, el nu poate fi rege. Vă pune pe altul în locul lui, spre rușinea și decăderea casei dumneavoastră. Și cu asta, my lord, vă părăsim. Hai, cetățeni! La naiba! N-are niciun rost să existăm. Nu blestemați, my lord de Buckingham! My lord, chemați-l înapoi și acceptați oferta. Da, maestate, ca să trăim mai bine. Vreți voi să mă încărcați cu asemenea povară? Bine, cheamă-l înapoi, nu sunt făcut din piatră. Vere de Buckingham! Și voi, buni, înțelepți prieteni, cum vreți să mă înhămați să car povara, că vreau sau că nu vreau, trebuie cu răbdare să o port în spate. Dar, dacă după asta cineva îmi va reproșa că am acceptat, îmi veți lua apărarea, căci Domnul știe și ați văzut și voi cât de departe sunt de gândul la coroană. Să vă dea Dumnezeu sănătate! Așa și așa vom spune mai departe. Veți spune adevărul. Atunci eu te salut cu acest titlu. Trăiască Richard, rege al Angliei!